Doi tineri din Dâmbovița, un bărbat și o femeie, au furat o jumătate de milion de euro dintr-un seif aflat într-un apartament din București. Hoții au acționat la pont, spun polițiștii. Au trecut 5 luni până să fie prinși, timp în care indivizii au cheltuit toți banii. Păgubita este o tânără care muncea în străinătate. Cei doi tineri din Găiești, județul Dâmbovița, care au vrut să calce pe urmele vestiților Bonnie și Clyde, le-au dat ceva bătăi de cap anchetatorilor, care au reușit să-i captureze abia la 5 luni, de la jaful Canfilme pe care l-au dat. După ce le-a spus cineva că într-un apartament din sectorul 6 al capitalei sunt bani mulți într-un seif, iar tânăra proprietară e plecată la muncă în străinătate, indivizii au dat spargerea și au fugit cu o jumătate de milion de euro. Cineva știe informația și... Am mers la sigur, n-am mers. De obicei nu se dau sparge dacă nu se știu informații. No. Dacă nu atrage ceva atenția. Hoții au încercat să pătrundă în apartament cu ajutorul unei chei contrafăcute. Însă planul a eșuat după ce cheia a rămas blocată în broască. Aveau informații clare că înăuntru se află o adevărată avere. Așa că făptașii nu s-au dat bătuți și au spart ușa cu o rangă. Eu am auzit pe vecina că la 6 poate... Pe spate, tot pe spate. S-ar fi spart ușa anul trecut și a venit poliția. Mie mi-e frică că sunt singur. De multe ori sună și noaptea și ies ca proastă la ușă și deschid. Da. Am un băiat să zice, mă, nu mai face treaba asta. Că-ți dă cuși pe ei noi și ți-ai intrat și... A fost poliția pe scară, dar tot așa, urca, cobora, dar nu știam unde te-a dat spargere. Eu sunt singur, dar așa stau sigilată și... Băi, e teamă. Normal. Aici e chiria și aici e chiria și aia din fund nu răspunde, n-aude. Nu la multă vreme după jaf, victima, mama a doi copii, s-a întors acasă și a încremenit când a văzut că a rămas fără toată agoniseala strânsă în ultimii ani. S-a dus glonț la poliție, dar cei doi tâlhari nu s-au lăsat prinși cu una, cu două, semn că au tatunat bine terenul înainte să dea atacul și au avut grijă să-și șteargă urmele. Iar acum, când polițiștii au pus mâna pe ei, ia banii de unde nu-s. Există suspiciunea că cei doi ar fi cheltuit jumătate de milion de euro pe haine, vacanțe luxoase, jocuri de noroc, dar și alte distracții. În urma perchezițiilor au fost identificate două persoane bănuite de săvârșirea faptei și au fost conduse la audieri în vederea dispunerii măsurilor legale. În al 12-lea ceas, polițiștii s-au gândit să facă prevenție în zonă. După ce a fost dată spargerea în acest bloc din sectorul 6 al capitalei, oamenii legii au luat inclusiv măsuri preventive. Au venit și au lipit afișe în scara de bloc cu sfaturi și recomandări pentru cetățeni. Cei doi sunt cercetați pentru furt calificat, faptă pedepsită cu până la 5 ani de închisoare. Cea mai mare piață online a drogurilor din România a fost închisă de procurori. Iarba Dulce se numea grupul de Telegram în care traficanți din toate județele țineau legătura cu clienții, în total peste 11.000. Majoritatea erau elevi și studenți, spun surse din anchetă. Liderul grupării coordona întreaga operațiune dintr-o căsuță retrasă de la țară. Am aici niște coco, vreau să o arunc, dar dacă cineva vrea, o dau pe gratis. Dar să fii om, măcar de ceva, măcar de un cui, să nu fiu nervos. Careva cu verde în sectorul 4? Aduc eu verde în Berceni acum. Weed Top Berceni, Piața Reșița. Popeșle Ordeni Cristal, zăpadă acum? Sunt doar frânturi din conversațiile purtate pe trei grupuri de Telegram unde se vindeau droguri ca la piață. 50.000 de astfel de mesaje circulau zilnic, au descoperit anchetatorii. Atât dealerii, cât și consumatorii se prevalau de posibilitățile oferite de platforma de comunicare pentru a se anonimiza. Clienții, utilizatorii ai unor terminale mobile, contactau distribuitorii pe această platformă, apoi, în urma negocierilor directe, erau îndrumați către cel mai apropiat dealer local. Gruparea era coordonată de un lider absolut care dădea indicații locotenenților săi dintr-o casă bătrânească aflată într-un sat din județul Dâmbovița. Ascuns de ochii lumii, el nu se întâlnea niciodată cu clienții, ci doar negocia procurarea drogurilor din străinătate, în mare parte din Spania, și le prelua. În fiecare mare oraș avea câte 2-3 traficanți de încredere care împărțeau zonele de influență din localitatea respectivă între dealerii din oraș și îi alimentau cu droguri. După ce vânzarea se negocia în mediul online, clienții se întâlneau fizic cu dealerii.
Unul dintre modurile de operare al membrilor grupării era să închirieze un apartament la parterul unui bloc, timp de 3-4 zile, pe care îl transformau într-un fel de magazin de cartier pentru droguri. Aici își chemau clienții. Au mai existat însă și cazuri în care erau înșelați. Pe grup existau și dealeri care vindeau sare, zahăr sau alte substanțe inerte, pretinzând că sunt droguri și încasând sumele de bani corespunzătoare, înșelând astfel consumatorii. Aceștia erau rapid eliminați din grupuri, spun anchetatorii, pentru ca dealerii să nu-și strice reputația. Și toți potențialii consumatorii trebuiau să treacă printr-un filtru înainte de a ajunge să facă parte din grupuri. Pentru a fi invitat în grupul VIP, trebuie să fii identificat aici de către un membru al staff-ului. Ia legătura pe chat. Identificarea se făcea pe bază de recomandare. Fiecare membru trebuia să fi fost recomandat de un client care a efectuat cel puțin o tranzacție prin intermediul grupului. Imaginați-vă că aproape toți cei 11.000 de membri care erau filtrați la intrarea în grup erau preocupați de consumul de droguri. 11.000 înseamnă populația unui orășel. Unii erau minori, erau elevi care nu aveau niciun fel de reținere să discute, să experimenteze noi tipuri de droguri. Lunar ar fi fost tranzacționate 10.000 de euro prin vânzarea online a drogurilor. Potrivit unor surse din anchetă, dealerii care erau și administratorii grupurilor ar fi câștigat sume importante și din comisioanele pe care le cereau altor traficanți de droguri pentru a putea intra pe grupurile lor și a le accesa baza de clienți. Potrivit anchetatorilor, cea mai mică sumă încasată de la un traficant ar fi fost de 50 de lei, iar cea mai mare de câteva sute de lei. În urma celor 17 percheziții domiciliare realizate în acest dosar, 13 traficanți de droguri au fost reținuți, însă mulți alții s-ar afla sub lupa polițiștilor antidrog. Vești bune pentru românii care nu mai țin pasul cu scumpirile din sectorul alimentar. Guvernul a anunțat aseară ieftinirea laptelui. Cum au ajuns autoritățile la această decizie și cât ar putea costa litrul de lapte, știe colega mea, Gabriela Ghizel. Bună dimineața, Gabi, te ascultăm. Bună dimineața, Simona! Bun găsit tuturor! Într-adevăr, autoritățile au anunțat aseară, în urma consultărilor pe care le-au avut atât cu procesatorii de lapte, cât și cu reprezentanții marilor magazine, că laptele urmează să se ieftinească pentru o perioadă de 6 luni de zile. Această decizie vine în contextul în care litrul de lapte a atins și în unele cazuri chiar a depășit pragul de 10 lei, iar vânzările la această categorie de produse s-au prăbușit. Deocamdată însă veștile sunt bune doar pe jumătate, asta pentru că autoritățile nu au spus și cu cât anume urmează să se ieftinească laptele, însă dacă este să ne luăm după ultimele discuții care s-au purtat pe această temă, mai precis în luna februarie, atunci procesatorii vorbeau despre o reducere de circa 25%, iar dacă este să dăm crezare acestui procent, asta ar însemna că acum o sticlă de un litru de lapte care costă 10 lei ar urma să se ieftinească până la 7 lei și 50 de bani. De asemenea, guvernanții vin și cu măsuri de sprijin pentru fermieri care ar urma să primească stimulente financiare începând cu data de 15 mai. Deocamdată atât, Simona? Mulțumim, Gabi. Prețuri mai mici avem și pentru cumpărăturile făcute online. Asta au constatat mii de români care nu vor să piardă ore întregi în hipermarketuri sau la piață și aleg să comande de pe internet tot ce au nevoie. Comercianții magazinelor online au tot felul de oferte și, în multe cazuri, livrare gratuită. Este forfotă mai mare ca niciodată în depozitele magazinelor online. Angajații aleargă printre rafturi și pregătesc pachete cu ouă, carne, legume și cozonac. Tot ce este nevoie pentru masa de Paște. Am pregătit peste 4.000 de cozonaci gata să fie livrați direct acasă. Am angajat peste 100 de persoane în ultima lună, tocmai ca să facem față cu brio cererii de Paște. Reprezentanții acestui supermarket online se așteaptă la vânzări record, chiar cu 25% mai mari decât au fost de Crăciun. Ca să facă față exploziei de cereri, angajații vor livra până la miezul nopții. Mașina e ok, putem pleca. Bună ziua! Bună ziua! Dorina Giurgea spune că de 3 ani nu mai calcă pragul magazinelor. De la verdeață și până la carnea de miel, tot ce are nevoie pentru o masă îmbelșugată de sărbătoare, totul va fi livrat direct la ușă. Eu sunt fericită că mi-l aduce acasă.
Adică dacă nu era pandemia, mă duceam cu băiatul, stăteam la cozi, veneam, înjura că își pierdea timpul. Acum pentru 10-11 lei nu mai cumpăr decât online. Nu puțini sunt cei care vor să se aprovizioneze fără efort. Curierii vor livra în total în această perioadă 4.000 de pachete pe zi, de două ori mai mult față de anul trecut. Iar în topul vânzărilor se află ouăle, unde vânzările s-au triplat în această perioadă. În multe cazuri, alimentele cumpărate online sunt chiar mai ieftine decât în piață. Carnea de miel, preparatul nelipsit de pe masa de Paște, costă cu 7 lei mai puțin decât în piață. Un ou costă cu 50% mai puțin, iar prețul lobodei este cu 30% mai mic. Și ridichiile, ceapa verde, pătrunjelul sau mărarul sunt mai ieftine cumpărate la distanță. Poți comanda astăzi, de exemplu, cu livrare mâine sau poimine, selectezi intervalul orar. În medie, un român va cheltui între 750 și 1000 de lei pentru masa de Paște. Gospodinele din nordul țării sunt pe ultima sută de metri la curățenia casei. Se muncește intens pentru ca totul să strălucească de sărbători, iar oaspeții să fie întâmpinați așa cum se cuvine. Are grijă, n-a făcut Dumnezeu să fie altfel, să fie bărbatul, femeie, măcar într-o zi. Că zice că nu lucră nimic. Dar pe cât trebuie șorloienii cu mânurile, de câte ori trebuie să dai să sclipțească soba asta, nu? Suntem într-o gospodărie din Călinești, Maramureș. Aici, Măriuca, doamna casei, respectă tradițiile cu sfințenie. Înainte de Paști, face curățenie de dimineață și până la amiază. Șterge soba, țesăturile vechi și cele mai frumoase decoruri. Pe toate le face singură. Când are femeia bărbat, zine și o ține de spate, să nu chice. Da, mă, am eu plecat la lucru, nu mă aud ei pe afară. Este nu să fac într-o săptămână curățenia într-o casă țărânească, să facă în săptămâni și apoi iar în săptămâna mare încep iară. Gospodina adună apoi covoarele, păturile și țesăturile îmbâxite. Nici nu a fost vremea tare bună să zic că aș fi putută spăla ciorgele, că tare frig a fost, nu? Și apoi până s-a mai încălzit, apoi lui duce pătăche. Până azi e căldura ce e mare. Mai este bune că una două s-o rusca. Pe toate le duce cu grijă pe uliță către gospodăria Ileanei lui Tomău, unde mașina de spălat tradițională, vâltoarea, reușește să le spele și să le reîmprospăteze. Câtă vreme toate sunt prinse în apa învolburată, Măriuca le supraveghează și cântă. După spălare, toate veșmintele din casă sunt întinse la uscat. Le spălăm primăvara pentru că apa e mai răce și când e apa mai răce, nu se duc colorile din cerge și din ce avem noi. E mai bună vâltoarea decât mașina de spălat? Mai. Se spală mai bine sau de ce? Se spală mai bine și nu trebuie a cheltui curent. Oamenii locului nu uită nici de pregătirea hainelor de sărbătoare. Până de înviere, aleg straie negre, iar abia apoi țesăturile alese sunt în culori deschise. Aparent, poate ne îmbrăcăm sie cum, dar nu e așa. Ne cătăm o formă mândră la cămeșă. Asta e o cămeșă care mi-e tare dragă, am cusut-o anul ăsta. Și e cu X și cu S. Cârligul ăsta e un simbol foarte vechi, precreștin. Zice că era, de fapt, ar fi cârligul cu care se luau poamele din copaci, ca să aibă ce mânca. Eu le-am pregătit de pamu, să știu că m-am scăpat de aia asta, grijă. Mâine, gospodinele trec la următoarea misiune și vopsesc tradițional ouăle de Paști. În schimb, mii de români renunță la tradițiile de acasă și vor petrece sărbătorile în străinătate. Îi macină dorul de copiilor stabiliți de ani buni în diaspora, așa că părinții și bunicii și-au făcut bagajele și au urcat în avion. Zilele acestea, aeroporturile sunt pline. Sărbătorile nu mai reprezintă pentru mulți dintre noi, așa cum se întâmpla odată, un prilej de bucurie, în care toată familia se strânge în jurul mesei. Din milioanele de români plecați peste hotare, puțin își mai permit să vină pentru câteva zile acasă, iar dorul de cei dragi îi macină pe copii, dar mai ales pe părinți. Nu vin pentru că au dreptate. Ca să vină aici, îi trebuie măcar o săptămână. Și chiar de serviciu de sărbători, noi, în loc să ne bucurăm, ne ducem dor. În forfota de la aeroportul din Otopeni, la terminalul sosirii, acest bărbat, împreună cu soția, își așteaptă fiul. Ambii privesc cu inima cât un purice, ba la porți, ba la tabela cu zboruri și parcă nu mai au răbdare să-și ia în brațe băiatul. Copiii plecați și au rămas singurei cu dor. Nu se vor mai întoarce și au făcut rostul lor acolo.
au copii acolo. N-avem ce să facem. Telefonul mobil și videocolurile le mai alină dorul de copii, însă fără prea mare succes. Băiatul este plecat de aproape 7 ani în Franța, iar sărbătorile sunt singurele momente când ajunge în România. Nu e să fim, să ne vedem, să vorbim, să ne mângâiem. Am un nepot de 3 ani. Nu l-am luat odată în brațe. Aglomerație și emoții sunt și la terminalul plecării. Sătui să mai fie departe de cei dragi care muncesc peste hotare, unii pleacă în străinătate. De peste 15 ani, Georgeta are copii stabiliți în Anglia. Cu inima sfâșiată de durere, izbucnește în plâns la gândul că s-au stabilit acolo și nu mai au niciun motiv să vină înapoi. Atât timp cât lor e bine, suntem și noi mulțumiți. A plecat de dimineață din Brașov ca să ajungă la timp la aeroport. Își dorește cu orice preț să-și strângă în brațe nepoții, iar la succesul misiunii au participat mai mulți membri ai familiei. Așa cum era normal, nu a plecat cu mâna goală. În bagaje are cadouri și mâncare tradițională de Paște. Faceți ceva acum de Paște? Da, ouă, cozonac, vopsea de ouă, da. Dulciuri pentru ziua lor. În aproape 2 din 5 familii din țara noastră regăsim aceeași poveste. Îi revedem pe cei dragi doar câteva zile pe an, atunci când vin sărbătorile. De câte ori pe an îi vedeți pe ceilalți? Ei, apoi acum eu n-am mai fost de 9 ani acolo, la ce plăcut. N-ați mai fost de 9 ani? Am fost odată, acum a doua oară. Cred că printre ultima dată. Ne mai ducem și noi, mai vin și ei, bine nu este. Dar asta e vremurile, asta e viața în care trăim. Peste 8 milioane de români au plecat peste hotare în căutarea unui trai mai bun. Însă statisticile arată că puțin dintre ei mai văd motivele care i-ar determina să revină în România. Cazurile de violență din școli ar putea aduce schimbări drastice pentru legile educației. Printre măsuri se numără detenția și supravegherea permanentă a sălilor de curs. Colega mea, Andra Ionescu, este în direct. Bună dimineața, Andra, te ascultăm. Bună dimineața, Simona, bun găsit tuturor. Vorbim de propunerea ale sindicaliștilor din învățământ, unele dintre ele susținute chiar și de ministrul educației. De exemplu, ar putea fi montate camere de supraveghere în clase, dar și telefoanele mobile ar putea fi interzise. Să știți că se cere de asemenea introducerea exmatriculării temporare pentru 3 sau 5 zile, dar și pedeapsa cu detenția, exact așa cum se întâmplă în Statele Unite. Un elev agresor ar putea fi pedepsit prin prestarea de muncă în folosul comunității și să știți că se prevăd și propuneri pentru părinții minorului care comite astfel de crime. Ei bine, aceștia ar putea fi amendați pentru infracțiunile copilului. Despre amenzi se discută și în Croația. Măsura este și acolo încă la nivel de propunere. Ministrul de Interne de acolo vrea ca părinții minorilor care comit astfel de infracțiuni sau care au un comportament de să fie amendați cu sume cuprinse între 700 și 4.000 de euro. Deocamdată acestea au fost informațiile despre acest subiect. Simona, înapoi la tine. Pentru bătrânii uitați de rude și autorități pe ulițele satelor, sărbătorile ce vin sunt doar momente în care singurătatea devine și mai apăsătoare. La poartă le mai bat doar voluntarii care vin să le aducă mici ajutoare de Paști. Vă urăm sărbători fericite și un Paște luminat. Pentru bunica Ecaterina, perioada sărbătorilor este cea mai grea. Soțul ei s-a stins anul trecut. În săptămâna mare, în casa din satul Cornești, nu va mirosi a cozonac proaspăt scos din cuptor și nici a friptură de miel. V-ați permis să cumpărați ceva pentru Paște anul ăsta? N-am cumpărat. De unde? Am zis că e săptămâna asta, dacă așa mai reușim, mă mai duc și eu cu urză și cu asta în piață joi și n-am și eu ce. Mai iau câte o sticlă de ulei, o pun de făină de porumb, de iclu, sare, ce e important în casă. Deci mergeți să vindeți urzici ca să puteți cumpăra o sticlă de ulei. Da. La câteva case mai încolo ne întâmpină tanti Maria, bucuroasă că vede chip de om și în fața porției. Chiar dacă îi este greu, e mereu cu zâmbetul pe buze. Ne mărturisește însă că pachetul cu alimente a salvat-o acum de sărbători. Lapte, făină, ulei. Rahat, parcă văd. Da, aici e un borcanel de tucană, parcă. Da. Vă bucură pachetul ăsta?
Tot singură locuiește și bunica Maria. Își mai umple timpul cu treburi în gospodărie, însă și-ar dori să mai aibă cu cine schimba o vorbă. Foarte grea e singură toate. Eu trebuie să stai lemn, eu trebuie să duc apă, eu trebuie să țânțe și eu câteva păsăreli. Mai eu pe la magazin, le-am cumpărat niște carne, acolo. Eu să duc să fac cumpărător, nu mă duc. Eu sunt gurică și... Și nici nu prea aveți cu ce, probabil. Da, sunt 11 milioane, asta e pensia. Statisticile arată că peste 3,5 milioane de români au peste 65 de ani, iar o treime dintre ei nu au pe cine se baza. Face sărbătorile cu Dumnezeu și Maica Domnului, cu dânsa le facem, cu singurătatea, mă săturadie, părintele știe, mă cunoaște, nu-i de... mă cunoaște, mă săturați singurătate. În Iași, mai mulți voluntari au pregătit pachete pentru bunicii rămași singuri. Unii pot fi chiar bunicii noștri, bunici, singuri, uitați de restul lumii și am reușit să le oferim un pachet de bază, ulei, zahăr, făină și cele necesare pentru Paști. Am reușit să ajutăm în jur la 250 de bătrâni. Cei care doresc să contribuie pentru alinarea celor singuri și săraci pot dona în conturile asociației Grupul Zâmbetul Nostru. Mergem acum la târgul de Paști din capitală, unde s-au adunat meșteșugari din toate colțurile țării. Ouăle încondeiate și icoanele pictate sunt scoase la vânzare de comercianții care țin la tradiție. Colega mea Larisa Rațiu este la târg și vine cu detalii. Bună dimineața, Larisa! Te ascultăm! Bună dimineața tuturor! Peste 75 de expozanți din întreaga țară au venit aici la Târgul de Paște din capitală cu cele mai frumoase creații. Însă mai multe informații o să primim chiar acum de la Emma Stoica. Bună dimineața și vă mulțumesc pentru prezența în jurnal. În primul rând, vă rog să ne spuneți ce pot vedea vizitatorii care vin aici. Bună dimineața și bine ați venit la târgul oficial al capitalei, târg organizat de Primăria Municipiului București prin CREAR, Centrul de Creație, Artă și Tradiție. Peste cele 75 de căsuțe aveți o gamă variată de obiecte, produse, suveniruri. În general suntem preocupați să promovăm arta și cultura tradițională, așa încât și la acest eveniment veți găsi o încondeiate, icoane, obiecte de port popular, obiecte din lemn, din piele, ceramică, precum și bunătăți culinare, siropuri, dulcețuri, gemuri, miere și lista poate continua, dar vă lăsăm să le descoperiți și dumneavoastră. O să vă rog să ne spuneți câți expozanți au venit aici la Târgul de Paște și dacă aceștia fac și demonstrații pentru vizitatori. Deci avem peste 75 de expozanți, în cadrul cărora veți întâlni producători și meșteri populari din diferite zone ale țării, artizani, creatori de frumos. Avem întotdeauna evenimentele noastre sunt interactive și atunci avem și ateliere creative și la căsuță demonstrații ale meșterilor populari. La încondeiate, icoane, ceramică, pictăm, la țesături. Dar care este programul târgului și vă rog să ne spuneți dacă intrarea este una gratuită? Evenimentul este cu intrare gratuită și se desfășoară începând cu data de 7 aprilie, în intervalul orar 10-21. Mulțumesc tare mult pentru aceste informații. Așadar, Târgul de Paște de aici, din Parcul Herăstrău, rămâne deschis până pe data de 17 aprilie. Acestea au fost informațiile de aici. La revedere! Sunt și români care anul acesta aleg să meargă de Paști în Delta Dunării. Cât costă sejurul, care începe de vineri, dar și ce tipuri de cazări au fost preferate în rezervația naturală, știe colega mea Raluca Sevastru. Bună dimineața, Raluca! Te ascultăm! Bună dimineața, Simona, bun găsit tuturor! Pentru mini-vacanța de Paști, românii au ales hotelurile all-inclusiv, dar și pensiunile din satele Pescărești. La un cunoscut resort de pe malul lacului Razelm, gradul de ocupare este de aproximativ 100%. Pachetul a costat 2200 de lei pentru două persoane și include două nopți de cazare, mic dejun, prânz și cină festivă. De înviere, oaspeții vor fi duși la biserică, iar în ziua de Paște vor avea parte și de muzică live. Și pensiunile din satul Jurilovca au fost la mare căutare. Turiștii au scos din buzunar între 500 și 900 de lei de cuplu pentru 3 nopți de cazare fără mic dejun inclus. Acolo vor putea lua la pas satul Pescăresc, vor putea ieși cu barca pe Dunăre și nu în ultimul rând vor putea mânca preparate tradiționale pescărești. Atât de aici, la revedere!
Mulțumim, Raluca. Sălile de fitness au concurență serioasă la Cluj-Napoca. Tot mai multe persoane aleg să facă mișcare în parcuri, în zonele amenajate cu aparate pentru exerciții fizice. Pasionații de sport spun că mișcarea în aer liber aduce beneficii pentru sănătate, dar și pentru buzunar. Sportul în parc este gratuit, iar rezultatele nu întârzie să apară. Important sunt doi în genunchi, spatele drept, privirea neutră și tragem bara spre abdomen. Florin este antrenor de fitness. Deși își desfășoară activitatea cel mai des în sala de sport, spune că exercițiile fizice făcute în parc pot fi la fel de eficiente. Luăm vitamina D de la soare, față de sală este mult mai ventilat, avem mult mai mult oxigen, avem și haltere, avem bări de tracțiuni, putem face spate, piept, triceps, putem aduce de acasă să ne cumpărăm benzi elastice pe care le putem atașa de un aparat. Ideea este doar să vrem să facem mișcare. Un abonament la sala de fitness costă în medie între 200 și 400 de lei. Mulți au renunțat însă la ele. Cătălin spune că nu și-a mai făcut abonament la sală de ani de zile și preferă să facă mișcare afară. Vin aproape în fiecare zi, cel puțin 4-5 ori pe săptămână. E și liniște, e spațiu verde, e mult mai relaxant din punctul meu de vedere. Clujenii profită de spațiile de fitness amenajate în parcuri, indiferent de vârstă. Acum că a venit căldura în sfârșit, venim destul de des să facem mișcare în aer liber, e benefic și pentru sănătate, mai ales pentru copii, acum că au și vacanță, deci destul de des. Și îmi place să ridic greutățile alea de acolo. E ca și cum ai fi la sală, doar că ești afară. Da, îmi place, e fain. În prezent, în Cluj-Napoca sunt 19 astfel de spații în aer liber. Pentru că proiectul se bucură de succes, oamenii au cerut să se extindă și în alte zone din oraș. Avem în derulare două achiziții publice pentru furnizarea de aparate de fitness și pentru aparate pentru locurile de joacă pentru copii. Valoarea totală a investițiilor estimate pentru acest an este de peste 3,5 milioane de euro. După ce procedura de achiziție se va termina, aparatele de fitness urmează să fie montate în parcurile noi din oraș. Cultura vibrantă și peisajele spectaculoase fac din Japonia o destinație de bifat măcar o dată în viață. Iar dacă sunteți amatori de experiențe culinare, această țară nu vă va dezamăgi. Colega noastră, Mădălina Bichir, descoperă în aceste zile Țara Soarelui Răsare și ne arată câteva dintre deliciile populare printre localnici. Haideți să vedem! Japonia, leagăn al civilizației, casa celebrilor samurai și o experiență diferită de orice am putea vedea pe bătrânul continent. În mileniul 3, Țara Soarelui Răsare este o lume ultramodernă și vibrantă, inclusiv în ceea ce privește gustul. Bun venit în Dotonbori, inima orașului Osaka și polul distracției unde se adună milioane de turiști. Dacă pe timpul zilei puteți face shopping aici la sutele de magazine din zonă, ei bine, noaptea cei mai mulți oameni se adună aici pentru a face poze cu clădirile luminate, asemănătoare celor din Times Square. Însă, cea mai mare atracție sunt cu siguranță preparatele de street food pe care le găsiți aici, fie tradiționale, fie mai puțin tradiționale. O să vă arăt și eu care sunt cele mai populare preparate din Dotonbori. Acesta este cel mai faimos cheesecake din Osaka. Ce-l face atât de popular este textura lui, pentru că este extrem de pufos, iar el a devenit viral pe rețelele de socializare. Astfel, oamenii se pun la coadă aici încă de la primele ore ale dimineții, iar zilnic se vând câteva mii de cheesecake-uri. Unul singur costă aproximativ 1000 de ieni, adică 35 de lei. Japonezii sunt mari amatori de street food. În centrele comerciale, pe alei sau în parcuri, pot fi văzute adesea tarabe cu bunătăți, în fața cărora se formează cozi uriașe. Un astfel de preparat este takoyaki. Vorbim de fapt despre niște gogoși umplute cu caracatiță, care se servesc cu un sos dulce acrișor și care sunt gata în numai câteva minute. Numai aici sunt peste 10 furgonete unde se pregătește acest preparat, iar în fiecare zi este coadă de câteva zeci de turiști la fiecare dintre ele. Mergem mai departe și ne îmbie mirosul de mozzarella. Să fie oare un restaurant italienesc prin apropiere? Nici de cum. Aceasta este cea mai populară monedă de 10 ieni din Osaka. De fapt, este o clătită umplută cu mozzarella, care aici, în Dotonbori, este unul dintre cele mai căutate preparate. Se stă la coadă chiar și câte 2-3 ore pentru a obține acest bărbuț. Unul singur costă 500 de ieni, echivalentul la 18 lei. Pe
pe străzile din Osaka putem găsi însă și faimoasele gyoza, dar și o mulțime de dulciuri colorate. Prețurile pentru mâncare și cazare sunt similare cu cele dintr-o țară vestică, însă costurile de deplasare sunt mari. Un bilet de avion doar dus depășește 1000 de euro, iar un bilet de tren între localități ajunge la 500 de lei între Osaka și Tokyo. Doamnelor și domnilor, jurnalul se oprește aici. Chiar acum urmează emisiunea Casa Iubirii. Eu sunt Simona Pătruleasa și vă mulțumesc pentru atenție. Ne revedem mâine tot de la ora 9. O zi frumoasă vă doresc. La revedere!